Ok, salutare dragi prieteni și acum facem un video. Sunt eu, Chris Gamer și acum o să ne jucăm în Among Us. Ok, pe urmă să ne jucăm în joaca aceea, cum se numește, am uitat. Ok, mai pe urmă poate să-mi aduc aminte. Dacă la acest video se strânge 15 like-uri și 5 comentarii, filmez joaca aceea. Dacă nu, filmez alt joc, dar joaca aceea până când nu o filmez. O să filmez Zoba. Ok, dar noi începem. Ok, pun online. Chris și punem friend game pe public și pun așa, ok. Hai că nu pot. Hai că mai încercăm. Ok, apăs și am intrat. Iar sunt rapid. De ce? Cineva este e cheater. Bă, dar am vrut să fiu roșu, ok. E cheater. Ok, hai să ne jucăm. Hai că e bine. Ok, am vrut eu să fiu un impostor, dar nu s-a primit. Ok, mă șeră să fie un bug. Mie așa ceva nu-mi place. Dacă sunteți abonații mei, vă rog, nu faceți așa. Bă, dar cum? First, prea rapid, ok. Hai, votați-l pe cine era, pe acesta alb. Hai că nu pot să scriu. Oh. Nu, bă, e acesta alb. Bă, e acesta alb. Sau poate și altcineva este. Nu știu, nu, te rog. Sau poate și el. Și el e... Nu e impostor. Ok. Ah, e pierdut. Stai, nu am pierdut. What? Ok. Hai că iarăși ne conectăm la un server. Okay, m-am conectat. Oh, în sfârșit aici nu sunt cheater. Nu-mi place cheaterii, să știți. Ok, hai să punem... What? Eu nici n-am dovedit. N-am reușit să fac ceva. Ok. Eu iarăși nu sunt impostor. Wow. Stați. Stați că cineva dintre noi e impostor. Nu, în afară de mine. Ok. Cine e? Start. What? Da. Scriu what. Cine? What? Так. Skip. Sunt Chris. Hai și eu pe... Ura! Mai mult skip-ul pus. Ok, las să fie skip. Dar acesta... nu am... mai mulți au apăsat pe skip. Ok, o scris Dorin să-mi facă... să facă intro mai frumos. Toate intro-urile acelea mi-am făcut eu, dar am vrut ca el să facă, știți, mai frumos. Păi ne-a trimis un intro și am vrut să-mi facă încă și mai frumos. Adică intro acela tot e bun, dar am vrut încă un intro. Fiecare zi o să schimb intro-urile. Adică nu o să le schimb, dar o zi intro-ul acesta, o zi intro-ul alt intro, o zi alt intro, ia ca așa.
Ok, cine-i? Hai că iară skip. Nu, ok. What? Am înțeles. Is not link blue. De ce? Is not link blue. Ok, what? Pun pe albastru, ok. Eu zice că nu e albastru. Wow. Vă rog, skip, nu puneți skip, că nu... Skip, nu skip. Skip-ul de-am au trecut. Hai că iară skip, nu vreau skip, nu-mi place skip-ul. Skip it. Nu. Doi impostori, ok. Doi impostori. Hai că albastru o merge să o leacă după mine. Și eu cred că geamă el. Nu mă tem. Da, e albastru. Gata. Dacă o scris că nu e... Oh! Nu veniți. Nu veniți. Ok, scuzați-mă iar, Viber. Și acesta... E albastru, blue. Так, ok, e albastru. Blue e what? Ok, eu dau pe blue. Și... Hai, te rog. Hai, apasă. Oh, da. Și e impostor. 100% e impostor. Anti-impostor. Da, yes. Ok. Un impostor. Asta geamul e galben. E galben, gata. Eu știu. Da, gata. E galben. Jai. Arsene, te rog încet, da. Te rog. Ia așa. Ok, e fratele meu. What? Păi ce facem noi acum? E egalitate, da? Am scris că e galben. Bă, m-am închis. Bă, dar nu cinstit. Jai, nu, e jai. Jai, gata, e el. What? Hai, votează pe el, te rog. Bun. Hai că e jai. Ok, și... Am de impostor, ați văzut ce pro sunt? Ok, what? Au rămas un impostor. E pierdut. Nu, păi... Nu, tot de impostor, ok, hai să ieșim și iar să intrăm. Free game. Ok, hai cu 4. Gata, sunt. Aici iară sunt cheater. Băi, eu niciodată, niciun video nu eram impostor.
Iar Viber. Ok, scuzați-mă, nu era niciodată niciun impostor. Hai, cineva, te rog. Ok, 9, 10, gata, 5, 4, 3, 2, 1, ok. Și iar nu sunt impostor. De ce nu sunt impostor? Wow, Rozov. E Rozov. 100% e el. Sau poate nu el. Ok, o să vedem. Și, mă duc. Ok, aici. Păca. Ok, hai să facem... Wow! Am crezut că e Rozov. Ok, Soul Chris nu. Ale sau Sinon. Nu știu cine e oare. Hai să vedem ce scrie. Так. Ok, Ale. Cine? Oare. Ok, Ale. Hai că nu știu, dau și eu așa pe cineva cine mi-a... chat. Și a rămas doar Lime. Nu știu, până când nu știu cine, cum, care, unde. Să-i dau kick. Ok. Și... cine? Nu sunt eu. Nu sunt eu, de ce m-au votat 2 oameni. 2 oameni m-au votat, dar nu sunt eu, nu știu de ce mă votează. O, disconnect server. What? No Wi-Fi. Ok, no Wi-Fi. Ok, hai ieșim dacă nu am Wi-Fi, măcar să filmăm. Hai o leacă de Angry Neighbor. Hai o leacă, un pic de Angry Neighbor. Să facem și noi aici, pe vecinul să-l blocăm. Hai că tot eu știu aici. Hai mai rapid, te rog. Toc. Hai, doar iau cubul roșu și albastru și gata, terminăm pe azi, ok? Mașina, salut. Ok, hai. Apăsăm așa. Hai că ne ducem la vecinul sau nu trebuie. Hai că dorm. Luăm cheia. Am luat-o, am deschis. Mă duc repede la vecinul. Hai, treci mai repede mașină. Ok, salutare. Vecinul încă doarme. Că mă duc și deschid. Și
Și hai. Mai rapid. Am luat cubul. De ce iar? Hai că e ok. Hai, vecine. Nați vecine. Vecinul nu e acasă. Hai că e ok. Vecine, unde ești? Păi, vecine. Nu ești acasă sau ce? Azi nu lucrezi? Ok, vecinul azi nu lucrează. Nu lucrează la lucrul său. Hai că e ok. Vecinul nu știu de ce nu vine. Că am spart de acum 2 geamuri. Poate și garajul o să-l închid. Hai că o să fie o idee foarte bună. Hai, aruncăm, ok. Și totul e bine. Ok, dacă v-a plăcut acest video, puneți un like, puneți un subscribe. Eram eu, Soul Chris Gamer. La revedere! Adică, stați să aruncăm tomberoanele. Îmi place să arunc tomberoane. Na, vecinul. Hai că aproape am spart. Hai că cum nu am spart? Ok, dacă v-a plăcut acest video, puneți un like, puneți un subscribe, cum am zis. Eu eram Soul Chris Gamer. La revedere! Wii!